În dimineața de 22 decembrie 1989, Bucureștiul fierbea, iar mulțimea se strângea tot mai aproape de Comitetul Central. După zile de proteste și represiune, regimul părea încă stăpân pe oraș, dar fisura era deja vizibilă. La prânz, balconul puterii a devenit brusc un loc al haosului, iar liderii au pierdut controlul în fața străzii. Nicolae și Elena Ceaușescu au fost evacuați în grabă, urcați într-un elicopter care a decolat de pe acoperiș. În acel moment, imaginea invincibilității s-a prăbușit, iar România a înțeles că vechiul sistem se sfârșise. În orele următoare, televiziunea a transmis confuzie, speranță și frică, în timp ce orașul își schimba destinul. Fuga de pe acoperiș a rămas simbolul unei dictaturi care s-a rupt în fața propriului popor. Iar din acea zi, începutul tranziției a adus libertate, dar și întrebări grele pentru generațiile următoare.